Vi s-a întâmplat să amânați până în ultimul moment o sarcină importantă sau chiar să renunțați la ea? Acest comportament se numește procrastinare și, deși pare inofensiv, poate produce mult stres, presiune și obiective ratate. De ce apare, ce consecințe produce și cum poate fi depășit acest fenomen? Aflați în reportajul ce urmează. Procrastinarea se poate manifesta în mai multe domenii ale vieții, de la îngrijirea personală și activitățile casnice până la muncă, studii sau relații. Psihologii spun că acest comportament are cauze multiple. Unele țin de nivelul de energie și starea de sănătate, altele de imaginea de sine, frica de critică, perfecționism sau experiențele anterioare în care persoana a fost judecată ori descurajată. Chiar m-am întâlnit cu acest fenomen în viața de zi cu zi, la colegiul, fiind ca studentă, mai mult în perioadele când am sarcini foarte multe din cauza stresului, din cauza oboselii, din cauza lipsei de motivație. De acest fenomen eu n-am auzit tare mult înainte de asta, doar acum recent am aflat ceva informații despre el și am înțeles că eu m-am întâlnit cu acest fenomen. Consecințele procrastinării se resimt mai întâi la nivel emoțional. Persoana poate trăi frică, frustrare, vinovăție, rușine sau chiar panică atunci când termenul limită se apropie, iar sarcina nu este începută sau finalizată. Îmi place să muncesc la timp, însă sunt momente în care poate sunt depășită de situații, fiind volumul de studiu foarte mare, încep să-mi panichez. Din cauza că sunt foarte multe proiecte, eu sunt de la arhitectură și ele se adună. Dacă azi faci unul și nu-l termini, îl legi și se adună. Poate las pe mâine, poate las pe mâine. Și s-a adăugat un caiet destul de mare, de 200 ceva de pagini și încă și mă gândesc când să mă fug de dâns să-l scriu, când el trebuie într-o săptămână scris. Trebuie să le faci la urma urmei. Dacă nu ai restanță, dacă nu ai restanță, tu pierzi bursa și treci la contract. În timp, procrastinarea poate avea efecte și în plan exterior. La muncă poate duce la întârzieri, sarcini neîndeplinite sau chiar pierderea locului de muncă. La studii poate însemna restanțe, rezultate slabe sau exmatriculare. Este de regulă o intenție bună, înseamnă că eu încerc să împlinesc o nevoie. Și adesea, atunci când avem imagine de sine scăzută, valoare de sine scăzută, ce facem? Noi ne aglomerăm cu foarte multe lucruri, că trebuie să fac mult, da? Trebuie să fac mult ca să fiu eu ok, ca să mă arăt ok. Și atunci ne încărcăm cu foarte multe sarcini, da? Avem maldării de, nu știu, de file-uri, de nu știu ce de făcut. Noi nu le reușim, obosim, da? Obosim, ne epuizăm fizic, da? Pentru că consecințele sunt multiple ale procrastinării, inclusiv epuizare și oboseală și așa. Ne încărcăm cu sarcini, ne obosim, da? Și atunci, bineînțeles că nu mai avem acel entuziasm și acel chef să facem lucruri. Și noi zicem, suntem lenoși sau sunt lenoase, dar de fapt e nevoie de odihnă, da? Dar de fapt e nevoie de a mă motiva. Uneori ceea ce îmi propun nu neapărat este în corespondență cu valorile mele. Procrastinarea nu se combate prin presiune și autocritică, afirmă psihologii, ci prin pași mici și consecvenți. În astfel de situații, soluțiile încep cu o mai bună cunoaștere de sine, înțelegerea propriilor valori, a competențelor pe care le avem, dar și a abilităților pe care trebuie să le dezvoltăm, inclusiv organizarea și gestionarea timpului.